Salutare tuturor, Cosma cu voi. Și astăzi o să facem primul nostru episod din Questule Cosma. Luăm lemn, Vă dau un mic indiciu. În viitor, ca să zic așa, în decembrie, o să jucăm un noul update de pe Doors. Apropo, 1 billion cod pentru 1 billion visits pentru Doors. E super bine. Primești o viață. Deja o să te ajute la un moment dat. Bun. Apropo, o să fie puțin modată această mică serie. Puțin modată. M-am dus și eu. Bun. Ok. O să fac un târnac de piatră. Și cred că o să continuăm seria asta multe episoade. Postului. Ok. This is my luck, apropo. Puțin engleză. Ăsta este norocul meu. Bine! Numai cool. Apropo, dați și voi un subscribe la... Dați like și subscribe, știți? Și intrați și pe canalul lui Jucătorul. Vă dau eu link în comentarii sau în descriere. Să-mi ziceți cine știe să intri în descriere că va arăt tutorial mare. Că o să dureze acel tutorial 10 secunde, vă zic eu. Am săpat puțin. 16 torțe. Good. Finally, na. Bun, acum am luat puțină piatră și cu piatra asta îmi fac și eu niște unelte și mă duc la explorat. Pentru că altceva nu poți să faci. Oh. That's not even doing, bro. Yeah. Da, chestiile alea pe care nu trebuia să le vedeți. În plus, nici nu o să le folosesc. Vă dau un mic indiciu. Rază de soare. De fapt, las cu poeziile. Nu vreau să stau o oră la poezii. O să fac o serie hardcore. Și vreau să văd că stau, supraviețuiesc. Nu vă gândiți că o să fie puține episoade. O să fie multe episoade dacă... Deci o să fac niște serii care vreau să vă anunț de acum, dar voi nu știți când o să le se întâmplă. Spoilers, astea o să fie în 2023. Sorry, bro, par rău. O singură serie o să vină în 2021. 22. Ok, omor și eu niște oi, că n-am mâncare. Ok. Ok, that is pretty good. Oh, no. Wait a second.
I'm a genius. To iron. Wait a second. Cu 2 bucăți de fier pot să faci o... Let's go! Așteaptă, eu le-am omorât. Trebuia să plăjesc târnăcop. What I'm supposed to do. Deci ar trebui să mă omor alea și parcă vezi că pe bine. This is... You just kid. For that, I gonna... Așteptați puțin, o secundă. Gândiți-vă că sabia mea este de diamond și lucește sau ceva. Oh, tu. Let's go. Unde-i oaia aia? Nu vine, porcul ăsta. Porcul are mai multă viață ca oaia. Ziceți voi dacă are sens sau nu, că nu mi-e seama. Ok. Interesting noodle cave. Un noodle cave. Ce noodle cave? Noodle cave-ul este un noodle. Da, cred că ar trebui să mai vorbesc despre noodle cave-uri și să-mi pac un pac și să mă trimit la culcare. Respawn point set. You can only sleep at night. Da. Respawn point set. Respawn Eu point mă pot culca set. când You lumea can e only acolo. sleep at night. You can only sleep at night. Respawn point set. You can only sleep at night. Se spawnează zombie și nu mă pot culca. Revin că mă culc. Efectiv am așteptat 2 secunde. Oh, nu, zombiu. Haide, haide. Let's go! Prima seară. Acum suntem în ziua 2. Jocul, ziua 1. Păs. Așteaptă, eu nu-mi scade hunger-ul doar atunci când îmi iau damage. I-am observat și chestia asta e super bine dacă întrebați pe mine, pentru că n-am să-mi iau niciodată damage. Mai ales de la... Bine, de la full damage, da. Let's go! Bun, deci... Prin toate calculațiile mele, trebuie să așteptăm. Bun, reveni. Acum noi trebuie să facem parcurențiu. Nu vreau să-mi scadă hunger-ul ăsta, așa că... Bine, saving game, tată. Bun, noi acum trebuie să mergem și să așteptăm. Revenim. Bun, acum trebuie să ne ducem spre... Olo. Fermă. Moarmă. Am luat seeds. Ei, nu mi-am luat damage.
S M P P S M P. Okay, here we go. We need to engleză. Așa. Fugi. Tăi, sunt Dream. Cu viteza mea. Am viteza lui Dream. Am viteza lui Dream că moare. Când este urmărit de George. Adică puțin cam inversionez, dacă știți ce zic. Da, nu vreau să stau și să mă vină ea și să-mi tragă una barcă. Nu știu să o controlez, dar... Acum ce faci? No freaking go. Da, o să stai. Let's going to the bed, bro. Bun, acum sper. Am văzut acum cum se fac. Desigur că nu mai pot uita în spate. Wait a second, what? Ok. A dolphin? Leave boat? Tac, tăi. Cred că unde o să pun cursorul o să vă arăt pe lângă. Ok, that's great. Da, nu vreau să mă duc în acolo. Știu că e glue, doar că... Da, nu vreau să mă dau cu străi ăia care îmi trag câteva hituri cu slowness de mă sare capacul. De mă omoară, dar hai să iscăm. Wait a sec. Let's okay. Da, nu merită. Floor was lava. That was not good. Bă, Gene. Mort. Okay. Slim. You're a slim person or a tall person? Oh, a naughty? Okay. Yeah. Da, cred că soare.
Zac, zac, zac. Tac, tac. A shipwreck. Let's go, bro. Shipwreck. This is a shipwreck. Cum poți să intru acolo? Capasul foc. De ce? Revenim. Cosmaru. Bun, revenim. That's hurt. Mama, nu mai am aer. I don't have air. Ooh, this is go. Respawn point set. You can only sleep at night. Let's go again. I think. Who's he? Oh, this is halt a shipwreck? No, it's not. Is that not bro? Is that the all of the shipwreck? I don't see. I think so. Okay. Haydi, haydi. Wait, what the? Okay. Am găsit un shipwreck. Primul episod. Bine. Am învățat o schemă, aparent. Schema am de la Minecraft. A second. Dorm pe ocean, ce fac dacă vine seara? Dorm pe ocean, ce? Dorm sub pământ, ce? Magma, nu vreau să văd. Magma, văd că nu atrage. Aș duce unde? Văd pământul. Nu pune pământul acolo, în desert. Dar asta nu e un desert, nu e un deșert. Ok, level. Thank dolphins for nothing. Levelea dolfinilor este totul. Bun, hai că pun crafting table-ul ăsta
Să văd câtă fier avem. Dacă să bine și mă gândesc că am lemn. Cea mai comună chestie din Minecraft. N-ai. Cea mai comună este piatra. Doua cea mai comună. A câta este cea mai... Nothing. N-am lemn deloc. Ajutați-mă. Unde e lemn, bă? Că nu văd. Aveți lemn? Dau bă ăștia lemn. Tot eu la editing. Pădas. Bărciu-i bun, bărciu-i bun, bărciu-i bun. Ăsta e bun. În sfârșit am găsit și o lemn de ca lumea. Bărciu. Zici că arată ca o vomă. Bărci. Dacă se poate. N-am ba da, aici e crafting table. Bine, chestia chiar n-am știut eu. Aqua. Vreau aqua. Ok. Bine. Yeah, baby. Ok. Eu am nevoie de o tarna copii. Iron coin și slate coin mol. Pentru ce mă ajută un slate? Și cam atât a fost tot episodul. GG. Cred că ar trebui să nu ne mai jucăm un timp. Au fost Cosma cu voi. Și ne revedem episodul viitor, care va fi postat în 2023.